Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte totuși că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Cum desigur vreau să le mulțumesc celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, încă o dată bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, haideți să vedem, avem o fereastră a viselor. Descoperiți misterele ascunse sau poate nu neapărat ascunse, poate dezvăluite prin intermediul viselor. Ce îmi spune asta? Îmi spune că posibil în următoarea perioadă să aveți tot felul de vise de noapte care să vă ridice semne de întrebare sau posibil să se întrezărească la orizont anumite elemente care să vă ajute pe voi să vă îndepliniți anumite vise. Dar haideți să le dezbatem un pic, să vedem ce ne spune tarotul. Despre ce vrea să ne vorbească. Ce este important de știut pentru dragii mei din Capricorn. Știți că putem găsi de multe ori răspunsuri chiar prin intermediul viselor care, cum să spun eu, atunci când visăm, somnul de noapte mă refer, cumva subconștientul atunci lucrează și încearcă să scoată la suprafață poate chiar și niște răspunsuri pe care noi le căutăm în forma noastră conștientă. Haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Capricorn în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Să vedem. Și avem o regină de spade, un as de spade, marele preot, un 5 de spade, un 8 de bâte și un 9 de spade. Dragilor, este o lectură care nu are un domeniu anume. Îmi arată de fapt o stare o stare mentală a voastră. Posibil o stare conflictuală generală, dar fără să ne arate domeniu. Cumva voi trebuie să adaptați la fiecare la situația sa. Asta pentru că se repetă foarte mult spadele. Haideți să le și clarificăm. Avem într-adevăr și situații importante, da, care o să vă cam schimbe, ca să spunem așa, direcția. Dar haideți să le luăm pe rând. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Capricorn, regina de spade. Clarificăm regina de spade. Sunt multe tare, regina de spade. Clarificăm asul de spade. Clarificăm marele preot. Clarificăm 5 de spade.
Clarificăm optul de bâte. Opa. Clarificăm nouăle de spade. Am uitat să pun surpriză, nu știu cu mine. Deci, haideți să vă arăt. Deci surpriza era următoarea carte, dacă să nu avem discuții, că am scos-o eu nu știu de unde. Haideți să elementul surpriză să-l clarificăm și pe el. Clarificăm elementul surpriză. Ce tumult de factori, ce aglomerație de gânduri aici, dragii mei. Deci, a spune că tema dominantă la voi o aduce cineva, o energie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. De unde provine această situație, această energie? De la prea mult fixism, de la, cum să spun eu, e ca și cum această energie vă cere vouă lucruri prea exagerate, să acord atenție foarte mult la merge până în amănuntul amănuntului, ca să spun așa, unor lucruri, e ca și cum v-ar cere, Doamne, trebuie să fie super, super, super perfect. Are un perfecționism, să zicem așa, exagerat, se concentrează poate doar, nu știu, pe muncă și uită că există și alte aspecte ale vieții. Cineva care nu își arată anumite părți din caracter și în special nu își arată părțile sentimentale. E ca și cum ar ridica un zid peste care nu se poate trece. Poate că are și o justificare plauzibilă, dar în acest moment pe voi lucrul ăsta cumva vă afectează. Apare ca și temă dominantă. Acum, dacă unii dintre voi aveți poate vreun ascendent, lună Venus, într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, cam același lucru. Sunt situații în care voi nu, e ca și cum ai zice no mercy, fără milă, nu vă uitați stânga-dreapta, vă axați decât pe ceea ce este important pentru voi, dar partea asta nu știu eu cât de tare vă regăsiți voi în ea. Mai degrabă aș spune că este această persoană care cumva cere prea mult și poate și voi la rândul vostru nu primiți pe cât vi se cere. Cauza de fapt principală aș spune că o aduce această regină de cupe, o zodie de apă, Rac, Pești, Scorpion, și descoperirea, ca să spunem așa, limpezirea unui lucru, unei situații, unui adevăr, care a dus de fapt la tema dominantă. Atunci când vrei într-adevăr să vezi lucrurile mult mai clar, poate unii dintre voi chiar vreți să vă independizați un pic, să nu prea depindeți de această persoană și aflarea acestui adevăr, limpezirea bruscă a unei situații, vă schimbă modul de a gândi, modul de a analiza. Poziția voastră este diferită. Și vă dați seama de fapt ce era important de știut. Poate că pur și simplu, și dacă nu aflați un adevăr, voi vă limpeziți mintea cu această regină de cupe, e ca și cum intuitiv spui, mă, dar stai că totuși ceva aici nu e în regulă. E prea mult ce mi se cere.
Sau poate există un personaj în jurul vostru care să vă ajute să vă limpeziți un pic gândurile și să vedeți situația așa cum este ea, cu bune și cu rele, cu ce vă convine și cu ce nu vă convine. Marele Preot, în următoarea perioadă, dragilor, avem două arcane majore. Să repetăm încă o dată zodia Scorpion și aici avem zodia Taur. Și e foarte interesant că se apropie un final. Și dacă nu e un final, e o transformare radicală, o schimbare radicală care vine în viața voastră. Dragii mei, în următoarea perioadă pentru voi convingerile voastre vor trece printr-o transformare, modul vostru de a gândi, perspectiva pe care ați avut-o până acum și care voi o considerați, doamne, asta e corect, asta e sigură, se schimbă radical. E o etapă care se va încheia, este un moment cumva în care voi să vă dați seama, de fapt lucrurile nu sunt așa cum par a fi. Se naște cumva o nouă viziune, dar nu oricum, ci prin renunțarea a ceva vechi, a unui obicei, a unei acceptări, nu știu, dacă ați acceptat ceva până acum, lucrul ăsta se va termina. Începeți să priviți situația diferit față de cum ați privit-o până acum. Veți trage o concluzie complet diferită. Dar cel mai important este că veți trage această concluzie și nu, cum să spun eu, păstrându-vă principiile voastre, felul în care voi vedeți, valorile voastre. Ce mai avem aici? Voi ce nu exprimați liber. Voi cred că fără voia voastră, ori cu voia voastră, ori fără voia voastră, vă tot implicați în tot felul de lupte, ca să spunem așa, chiar și lupte la modul real, în sensul de tensiuni, discuții, mici certuri, cu persoane care nu vă aduc niciun beneficiu. Chiar dacă poți să ai satisfacția, mamă, i-am făcut-o lui ăsta sau lui asta, mamă, dar i-am zis-o, dar i-am dres-o, de fapt voi nu câștigați nimic și nici cealaltă energie nu câștigă nimic. În permanență voi sunteți cei care ar trebui să vă dați seama că sunt lupte în care nu merită, sunt conflicte în care chiar nu merită să consumați energie și timp. Pentru că voi oricum sunteți pe o poziție de putere, voi oricum aveți ceva al vostru, voi oricum sunteți un pic protejați, nu sunteți chiar așa ai nimănui sau prin nu știu ce deșert să spui, măi, de aici chiar nu pot să mă mai descurc. Deci voi aveți ceva, o bază a voastră. Ce trebuie voi să, cum să spun eu, să vă puneți în valoare și probabil să renunțați să mai faceți, este să vă implicați în tot felul de conflicte unde nimeni nu are de câștigat și mai ales că vorbim de conflicte de orgolii mai mult. Cu cine are dreptate? Eu am dreptate. Păi stai așa că eu îți argumentez și spun și... Astea sunt lupte care nu duc nicăieri și pentru voi tampoc nu sunt benefice. Adică nu vă ajută cu absolut nimic. Trebuie renunțat, să-ți cunoști valoarea, să știi că tu ai ceva construit al tău și să încercați pe cât se poate să nu participați la aceste dispute, la aceste conflicte care cumva există un preț prea mare plătit.
În cel mai rău caz din toate aceste lucruri să învățați lecția asta de bază. Da? Că sunt situații în care mai bine nu te implici. Pentru că oricum nu se rezolvă nimic. Sau mai poate fi vorba și de un adevăr, să vă confruntați cu un adevăr, să-l acceptați, să nu-l mai amânați și în așa fel să puteți merge mai departe. Să nu vă mai îmbătați, ca să spunem așa, cu apă. Ce ar trebui voi să lămuriți și foarte rapid ar trebui să lămuriți o situație care are legătură cu energie de foc. Berbec leu săgetător. Este o persoană matură, este o persoană de la care puteți primi o veste destul de rapidă, un mesaj, puteți avea un dialog și care va avea o inițiativă la un moment dat. Va cere poate un răspuns la care voi va trebuie lămurit foarte rapid o situație care are legătură cu această energie. Posibil această energie să nu fie aproape de voi, să fie la distanță și ce aș mai spune eu, să vă treziți cu această energie chiar într-o manieră foarte surprinzătoare. Nu știu dacă nu va face o călătorie chiar cu avionul, să vă treziți așa până pusă masă că apare la ușa voastră. Acum, dacă nu este o energie, voi trebuie să clarificați, să zicem că voi aveți și un ascendent într-o zodie de foc, voi trebuie să clarificați, să vă mișcați rapid, pentru că vor apărea niște schimbări și niște vești importante. Nu știu, uite, dacă vorbim, de exemplu, pe planul muncii, apare o aprobare rapidă, apare o decizie neașteptată și tu trebuie imediat să te adaptezi. Da? La toate aceste lucruri. Cam în ce direcție ar putea merge situația? Aici e într-adevăr foarte mult, de asta spun eu, e o încărcătură mentală aici foarte mare. Voi, dragilor, în următoarea perioadă există un ajutor din exterior care vine parcă predestinat, parcă e acolo special pentru voi. Are așa un ușor accent karmic care vă poate ajuta să ieșiți din toată această stare mentală atât de încărcată. Există totuși o cale de ieșire din tot acest stres. Există șansa ca totuși să apară un anumit echilibru. Cineva din jurul vostru posibil să-și dea seama că nu puteți duce totul singur, sau poate chiar voi vă dați seama că nu puteți duce singuri. Și eu aș spune că preocupările voastre care vă provoacă atâta stres încep încet să primească și un răspuns, un sprijin, o rezolvare concretă. E ceva care vă duce așa ca o gură de aer proaspăt. Cineva care vă ajută să vă reechilibrați. Iar elementul surpriză este spânzuratul clarificat, ce să vezi, cu 5 de spade, exact ceea ce nu bine ar fi să nu mai vă lăsați așa angrenați în situațiile astea. Da. Exact ce v-am spus, dragilor. Elementul surpriză, de fapt, este realizarea că anumite lupte chiar nu merită continuate.
voi ajungeți la concluzia că nu trebuie să răspundeți fiecărei provocări. Cred că este una dintre cele mai frumoase lecții pe care le dă spânzuratul alături de acest 5 de spade. E ca și cum îți dai seama că câștigul vine atunci când încetezi să mai lupți pentru ceva ce nu merită să-ți consumi energia. E atât de simplu și voi o să vă dați seama pentru că veți privi de fapt situația dintr-o perspectivă cu totul și cu totul nouă. Și adevărata soluție este ca voi să nu vă mai implicați în acele bătălii de orgolii, de știi eu am dreptate, da? Pentru că uneori cea mai mare victorie nu este să demonstrezi că ai dreptate, ci să alegi să nu mai consumi energie într-o luptă care nu te duce nicăieri. Atât de simplu. Haideți să vedem care este mesajul inspirațional pentru voi, dragilor din Capricorn. Opa, ia să vedem, eu uite, avem aici un trandafir galben și o primulă. Ia să vedem. Entuziasm și prietenie, zice, un singur trandafir ar putea fi grădina mea. Un singur prieten poate fi lumea mea. A spus-o, cred că este italian, Leo Buscaglia. Deci un singur trandafir ar putea fi grădina mea, un singur prieten ar putea să reprezinte lumea. Asta arată de fapt importanța prieteniei adevărate, valorii adevărate a oamenilor care te înconjoară, a principiilor sănătoase, că nu trebuie să ai 20.000 de calități, poți să ai una care să te reprezinte așa cum ești, sau o persoană să aibă o calitate importantă și să fie acolo pentru tine, așa cum bine am văzut cu acest rege de bâte. Foarte, foarte frumos acest mesaj. Și ia să vedem la primul. Dacă aș avea câte o floare de fiecare dată când m-am gândit la tine, aș merge întotdeauna prin grădina mea. Și a spus-o Claudia Adrien Grandi. Presupun că tot ceva legat de Italia, tot vreun filozof, ceva italian. Deci dacă aș avea câte o floare de fiecare dată când m-am gândit la tine, aș merge întotdeauna, pentru totdeauna, în propria grădină. Da, mai mult, v-am mai spus, fiind o lectură pe partea asta mentală, voi o puteți adapta pe orice domeniu care vă interesează, pe orice situație care pe voi vă interesează. Mă duce cu gândul acest ultim mesaj inspirațional. E ca și cum cât de prezentă este o persoană în gândurile și în sufletul cuiva. E ca și cum cineva ocupă un loc special în inima voastră și ajungeți la un moment dat să vă gândiți la acea persoană atât de des încât prezența ei parcă devine parte din viața voastră de zi cu zi. Prezintă așa o afecțiune profundă, amintiri frumoase, legături care continuă să existe în sufletul vostru, indiferent de distanță sau de timp. E ca și cum există o energie care și-a lăsat cumva o amprentă foarte puternică în sufletul vostru, încât, de fiecare dată când gândurile voastre se îndreaptă către această persoană, se mai adaugă o amintire, o floare, mai bine zis,
în grădina asta a amintirilor, a sentimentelor voastre. Frumos! Frumos, chiar frumos! Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele acestei lecturi. Eu sper din suflet că au putut să vă ajute, să vă răspundă poate la anumite întrebări. Eu vă mulțumesc oricum că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la lecturile noastre obișnuite săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.